E o 3 noaptea. Ai pe masă Biblia, paharul cu apă pe jumătate gol, lumina caldă a veiozei luptându-se cu întunericul din colțurile camerei. Ai citit același capitol pentru a 7-a oară și nu simți absolut nimic. Cuvintele sunt acolo, literele aleargă pe retină, buzele le șoptesc mecanic, dar în piept e un gol imens. E un zid invizibil între tine și cer. Te oprești, privești pe fereastră spre un cer fără stele și îți pui întrebarea pe care nu îndrăzneai să o rostești cu voce tare. Doamne, de ce taci tocmai acum când am atâta nevoie de Tine? Ai venit flămând și ai plecat mai secătuit. Ai cerut o direcție, o alinare, măcar o fărâmă de claritate. Dar în urechi îți răsună doar ecoul propriilor gânduri, iar în suflet se strecoară, insidios, un îndoit. Nu un îndoit zgomotos, ci unul subtil, aproape inaudibil, care șoptește: am greșit eu ceva? Mă pedepsește? Oare altora le vorbește, dar pe mine m-a trecut cu vederea? Și te doare. Te doare pentru că îl iubești. Pentru că știi, în străfundul minții tale, că cuvântul lui e viu, că nu e doar cerneală pe hârtie, ci e putere. Și totuși, când deschizi Scriptura, ai senzația că citești un ziar vechi, o lecție de istorie pentru arheologi, nu o scrisoare de dragoste scrisă pentru tine. Recunoști senzația asta? O cunoști prea bine. Am simțit-o și eu. Și tocmai despre asta vorbim azi. Nu despre teologie complicată, nu despre tehnici de studiu biblic avansat, ci despre tăcerea care te strivește și despre cum se sparge ea. Rămâi cu mine până la capăt, pentru că ce urmează să descoperi îți va schimba felul în care asculți cuvântul pentru totdeauna. Și mai important, îți va schimba felul în care auzi vocea lui Dumnezeu. Eu sunt Popescu Gabriel Ioan, iar tu urmărești Vocea Credinței. Înainte să mergem mai departe, am o rugăminte. Dacă inima ta strigă acum: Doamne, vorbește-mi, fă un gest de credință. Apasă butonul de like nu ca pe un simplu click, ci ca pe o rugăciune mută, o declarație a dorinței tale de a-L auzi. Și dacă simți nevoia, scrie în comentarii exact această frază: vorbesc, Doamne, te ascult. Nu pentru alții, ci ca pe un altar personal. Pentru că, știi, Scriptura ne spune că ascultarea începe cu pași mici. Și poate chiar acum, acest gest minuscul e primul pas pe care El ți-l cere. Dar hai să explorăm împreună rădăcina problemei. Pentru că, crezi sau nu, Dumnezeu nu tace. Nu a încetat niciodată să vorbească. Defectul nu e la emițător, e la receptor. Problema nu e vocea Lui, ci modul în care ascultăm noi. Te-ai gândit vreodată la asta? Noi deschidem Biblia ca pe o enciclopedie. Căutăm informație. Vrem răspunsuri rapide. Doamne, dă-mi un verset, dă-mi o soluție, spune-mi ce să fac cu jobul, cu copilul, cu viitorul. O tratăm ca pe o carte de bucate spirituală. Am o problemă, caut rețeta, aplic, merg mai departe. Dar Dumnezeu nu e un distribuitor automat de sfaturi. El ne invită la comuniune. Noi vrem productivitate, pagini bifate, planuri de citire terminate. E goana după bifat capitole. Am făcut 2 capitole azi, sunt bun, mi-am făcut norma. Dar citești ca să termini, nu ca să asculți. Și asta e drama. Auzi ce spun? Citești ca să termini, nu ca să asculți. Și Dumnezeu stă acolo răbdător, așteptând să te oprești la un singur verset, la o singură frază și să îi dai voie să ți se reveleze. Noi îi cerem lui Dumnezeu să ne vorbească, dar venim cu mintea deja plină. Plină de părerile noastre, plină de presupuneri, plină de așteptări rigide despre cum ar trebui să arate răspunsul. Avem deja scenariul scris. Doamne, confirmă-mi ce cred eu deja. Dar Dumnezeu nu lucrează așa. El ni se descoperă celor care vin goi. Goi de agendă, goi de zgomot, goi de mândria de a ști deja. Cei care vin cu mâinile deschise și spun: Doamne, nu sunt aici să-mi validez părerile, sunt aici să fiu modelat de cuvântul Tău. Aici e cheia. Aici se rupe filmul. Diferența dintre un om care citește un pasaj de 100 de ori fără să audă nimic și unul care îl citește odată și e transformat nu e inteligența. E poziția inimii. Smerenia. Dumnezeu stă împotriva celor mândri, dar celor smeriți le dă har. Le vorbește. Le șoptește taine. Te-ai prins? Nu e despre cât de deștept ești, e despre cât de plecat ești. Și vreau să-ți spun ceva, cu multă blândețe, pentru că poate ai nevoie să auzi asta mai mult decât orice altceva acum. Tăcerea nu e abandon. Te-ai gândit vreodată că poate tăcerea e un cadou? Că poate Dumnezeu a redus la tăcere toate zgomotele din jurul tău ca să poți auzi, în sfârșit, ce ți-a spus dintotdeauna?
El te încetinește nu ca să te frustreze, ci ca să te pregătească. Pentru că uneori vorbirea lui e atât de fină, atât de delicată, încât are nevoie de un lăcaș liniștit. Dacă tu ai un radio dat la maximum, nu auzi nici măcar bătăile inimii celui de lângă tine. La fel e și cu Dumnezeu. El nu-și ridică vocea peste vacarmul nostru continuu. Așteaptă să oprim noi radioul. Așteaptă să facem liniște. Și aici ajungem la un punct nevralgic. Resursele care ne învață să stăm cu cuvântul, nu doar să-l consumăm mecanic, sunt vitale. Mai ales în anotimpurile de secetă spirituală, când ți se pare că Biblia e închisă, când simți că Dumnezeu s-a mutat din cartier, acolo se naște maturitatea. Nu fugi de tăcere, îmbrățișează-o, pentru că scopul nu e să citești Biblia, scopul e să îl întâlnești pe autor. Și când înveți să asculți așa cum El te invită să asculți, vocea Lui devine inconfundabilă. Nu e neapărat zgomotoasă, nu e spectaculoasă, dar e constantă, e fidelă, e atât de personală încât stai respirația. Și știi ce se întâmplă când ai ajuns acolo? Nu vei mai deschide Biblia niciodată la fel. Nu va mai fi o corvoadă, ci o întâlnire. Și acum, în timp ce noi discutăm, poate în mintea ta se naște o poveste. Povestea unui om care a fost exact unde ești tu acum. Un om care a stat treaz noaptea cu aceleași întrebări. Vrei să auzi cum a spart el tăcerea? Pentru că lecția pe care a învățat-o atunci e poate exact lecția pe care sufletul tău o cere acum. Dar despre asta vorbim imediat după ce respirăm puțin. Imaginează-ți un om simplu. Îl cheamă Andrei. Nu e pastor, nu e preot, nu e teolog cu diplome pe perete. E un credincios obișnuit, dintr-un oraș mic de provincie, poate ca al tău. Dimineața, când încă nu s-a crăpat de ziua și nici măcar câinii din cartier n-au început să latre, Andrei se ridică din pat. O face cu o disciplină care i-a intrat în sânge, nu pentru că e un supererou spiritual, ci pentru că tânjește după ceva real. Aprinde veioza cu abajur verde, își trage scaunul de lemn sub el și deschide Biblia la semnul de carte îngălbenit de vreme. E acolo, în fiecare dimineață, de peste 20 de ani. E fidel, e dedicat. Nimeni nu poate să-i reproșeze că nu-și face timp pentru Dumnezeu. Dar Andrei are o problemă ascunsă. O suferință pe care n-a mărturisit-o nimănui, nici măcar soției. Când oamenii din biserică vorbesc despre călăuzire divină, despre felul în care le-a vorbit Domnul prin Scriptură, Andrei dă din cap aprobator. Zâmbește. Dar în interiorul lui e un vid uriaș. Se simte ca un străin la o masă la care n-a fost invitat. El nu aude nimic. Cuvintele sunt clare, gramatica e impecabilă, istoria biblică o cunoaște pe de rost. Poate să-ți spună cine a fost Iosia, cine a fost Estera, care e diferența dintre lege și har. Dar o voce personală? Un cuvânt viu, care să-l străpungă, care să-i spună lui Andrei, pe numele lui, ce are de făcut. Asta lipsește cu desăvârșire. E ca și cum ar citi o scrisoare de dragoste adresată altcuiva. Toți par să aibă o relație vibrantă, numai el stă în anticameră. Și te întrebi, poate la fel ca el: Doamne, eu de ce nu aud? De ce altora le spui lucruri clare, iar pe mine mă lași în ceață? Nu e o întrebare a necredinței. E o întrebare a durerii, a frustrării. E strigătul unui fiu care vrea să-și audă tatăl, nu doar să citească despre el. Într-o dimineață de toamnă, Andrei a atins punctul de fierbere. Citise aproape o oră, parcurse capitole întregi. Ochii îi obosiseră, mintea începuse să alunece. A închis Biblia cu un oftat atât de adânc, încât părea că își dă ultima suflare. Apoi a șoptit, cu o voce încărcată de o sinceritate care frizează disperarea: Doamne, citesc cuvântul Tău în fiecare zi, an la rând, de ce nu Te aud? Întrebarea a rămas suspendată în aerul rece al camerei. Niciun răspuns, nici o senzație de căldură, nici o impresie, doar ticăitul asurzitor al ceasului de pe perete care părea să bată în locul inimii lui Dumnezeu. Tic-tac, tic-tac, ca o numărătoare inversă spre o moarte spirituală lentă. Andrei s-a ridicat și a văzut de ziua lui, dar întrebarea asta nu l-a slăbit. A însoțit-l la piață, la serviciu, la masa de prânz. S-a făcut un nod în pieptul lui, o apăsare constantă. Spre seară, fără să înțeleagă de ce, a decis să iasă la plimbare. O luă pe străduțele înguste, evitând agitația bulevardului. Mergea fără țintă, cu mâinile în buzunarele paltonului, cu privirea pierdută. Trecu pe lângă o biserică veche din centru, o clădire din piatră gri, cu uși masive din lemn. De obicei, trecea nepăsător. Dar acum ceva l-a oprit. Ușa era ușor întredeschisă, lăsând să iasă o fâșie subțire de lumină portocalie. Nu știi cum e când simți că te cheamă ceva, nu-i așa?
Nu e o voce, nu e un semn vizibil, e doar un imbold inexplicabil, o tresărire a inimii. Andrei a stat o clipă în prag. Apoi, aproape fără să-și dea seama, a împins ușa și a intrat. Înăuntru mirosea a ceară veche și a tămâie stinsă. Rândurile de bănci erau goale. Liniștea era atât de densă încât îi auzea propriul puls în tâmple. Dar nu era complet singur. În primul rând, pe o bancă, stătea un bătrân. Nu părea un om sărac, dar nici avut. Avea o haină simplă de lână, părul argintiu pieptănat pe spate și o postură care emana pace. Pe genunchi, Biblia lui era deschisă, dar nu citea. Avea ochii închiși și mâinile așezate ușor peste pagini, într-un gest de o tandrețe copleșitoare. Părea că nu mai e pe pământ, dar nici în cer, ci într-un spațiu sacru de comuniune. Andrei a ezitat. Nu voia să deranjeze. A tușit ușor, apoi s-a așezat încet pe o bancă din spate. Au trecut minute lungi, poate 10, poate 15. Nimeni nu scotea un cuvânt. Andrei se uita tantos la ceafa bătrânului, așteptând. Bătrânul nu se mișca. Părea că timpul pentru el curge altfel. În cele din urmă, Andrei n-a mai rezistat. S-a aplecat în față și a șoptit, cu o voce care trăda o disperare reținută doar de buna creștere. Domnule, îmi cer scuze, pot să vă întreb ceva? Bătrânul a deschis ochii foarte încet, a întors capul și l-a privit pe Andrei cu un zâmbet cald, de bunic. Un zâmbet care nu judeca, nu grăbea. Sigur, fiule, i-a spus. Andrei a respirat adânc. Citesc Biblia în fiecare zi, a spus aproape pe nerăsuflate. Dar nu aud vocea lui Dumnezeu. Toți vorbesc despre călăuzire, despre confirmări, despre cuvinte care le-au schimbat viața. Eu nu am așa ceva. Dumneavoastră cum faceți? Cum auziți? Bătrânul nu a răspuns imediat. L-a cercetat cu acei ochi blânzi care păreau să vadă mult dincolo de cuvinte. Apoi a închis Biblia cu același gest lent și respectuos. Spune-mi, Andrei, a zis el, de parcă i-ar fi știut numele dintotdeauna. Când citești, tu ce asculți? Andrei a rămas blocat. Era o întrebare atât de simplă, încât părea o capcană. Păi, ce să ascult? Ascult răspunsuri. Am nevoie de direcție, de claritate, de un sfat pentru viața mea. Bătrânul a dat din cap, nu ca un profesor care confirmă, ci ca un doctor care înțelege un diagnostic. Și când nu găsești răspunsurile, ce faci? Păi, citesc mai mult, a răspuns Andrei cu o notă de nesiguranță. Mai multe capitole. Poate n-am acoperit destul. Poate răspunsul e în versetul următor. Atunci bătrânul a zâmbit din nou, dar de data asta era un zâmbet trist, încărcat de compasiune. Asta e, Andrei, a șoptit. Aici îl pierzi pe Dumnezeu. S-a lăsat o tăcere. Andrei simțea cum îi zvâcnește o venă la tâmplă. Ce voia să spună? Cum adică îl pierde? Bătrânul a oftat și a început să-i spună povestea lui. I-a mărturisit că, ani la rând, a făcut exact același lucru. A tratat Biblia ca pe o hartă. Vroia să ajungă undeva, să rezolve ceva, să primească o instrucțiune. E ca și cum ai vorbi cu un prieten drag, dar nu-l asculți cu adevărat, ci doar aștepți să termine ca să-i pui o nouă întrebare, ca să-ți rezolve o problemă. Exact așa făcea bătrânul cu Dumnezeu. Până într-o zi, când, extenuat și descurajat la maximum, s-a oprit. S-a oprit în mijlocul unui verset. A simțit că dacă mai citește un singur cuvânt, explodează. Așa că a rămas nemișcat, cu ochii închiși, fără să analizeze, fără să studieze. Pur și simplu a stat acolo, cu Dumnezeu. Și atunci ceva s-a rupt în el. Ceva s-a vindecat. A înțeles că Dumnezeu nu-i ascunsese vocea. El o necase cu graba lui. Dumnezeu vorbea, dar Andrei, ca și bătrânul odinioară, citea peste vocea lui. Citea ca să termine, nu ca să audă. E ca și cum ai pune o muzică sublimă, dar tu ții urechile astupate cu dopuri de vată și te întrebi de ce nu auzi melodia. Graba e dopul de vată. Productivitatea religioasă e inamicul intimității spirituale. Bătrânul i-a explicat mai departe. Biblia nu e doar ceva ce citești, e ceva ce primești. Nu e un manual de reparații pentru viața ta, e pâine. Și pâinea nu se mănâncă în fugă, se mestecă, se savurează. Vocea lui Dumnezeu se găsește rar în multitudinea de pagini pe care le parcurgi. Se găsește în adâncimea cu care asculți un singur verset. Uneori, Dumnezeu vorbește printre rânduri, alteori îți repeta același verset săptămâni întregi.
Și nu pentru că n-ai înțeles conținutul, ci pentru că n-ai ascultat de el. Ai înțeles cu mintea, dar n-ai supus inima. Apoi, bătrânul a făcut un gest care l-a șocat pe Andrei. A deschis Biblia, liniștit, la un loc anume și i-a arătat un verset. De 3 zile citesc versetul ăsta, Andrei, a spus el. De 3 zile, n-am trecut mai departe, pentru că Dumnezeu încă îmi vorbește prin el. Și nu vreau să scap cuvântul, vreau să intre în mine, să mă reconstruiască. Andrei era uluit. 3 zile la un singur verset? Cum așa? Mintea lui, obișnuită cu planuri de citire și bifat capitole, nu procesa informația. Păi cum faci să citești toată Biblia într-un an dacă stai 3 zile la un verset? Dar bătrânul părea să fi găsit ceva mult mai valoros decât o statistică de citire. Părea să fi găsit comoara ascunsă și vorbea cu atâta autoritate, cu atâta pace, încât Andrei nu avea cum să-l contrazică. Era evident că acest om nu doar studia Biblia, ci locuia în prezența autorului ei. Nu era un simplu cititor, era un ascultător. Un ascultător rafinat. Și asta e diferența dintre un specialist în scriptură și un om care aude glasul lui Dumnezeu. Ascultarea. Nu acumularea de cunoștințe, ci sfințirea prin ascultare. Bătrânul nu știa mai mult decât Andrei, dar iubea mai mult. Și iubirea îl făcea să se oprească, să contemple, să lase cuvântul să-l curețe. Andrei a plecat din biserică tulburat. Nu tulburat de vinovăție, ci de o lumină nouă care începuse să lumineze încet în bezna lui. Parcă cineva aprinsese un chibrit într-o peșteră întunecată. Nu se vedea totul, dar măcar știa încotro să o apuce. Se simțea nesigur, dar și ușor. Ca și cum o greutate pe care o cărase ani de zile începuse să se macine. Ajuns acasă, n-a mai deschis Biblia în seara aceea și a lăsat sufletul să respire. A adormit cu o rugăciune scurtă pe buze. Doamne, învață-mă să tac, învață-mă să stau. A doua zi de dimineață, când s-a așezat la masă, totul era la fel. Aceeași veioză, același scaun, aceleași pagini, dar Andrei nu mai era la fel. Ceva în poziția inimii lui se schimbase. Și tocmai aici e punctul de cotitură, pentru că atunci când te apropii de cuvânt cu o inimă pregătită să asculte, nu doar să consume, se întâmplă ceva cuantic, ceva nevăzut. Se deschide un canal de comunicare pe care graba și religia uscată l-au blocat. Cum a decurs acea dimineață pentru Andrei? Cum a auzit el în sfârșit ceea ce Dumnezeu încercase să-i spună de 20 de ani? Și, mai ales, ce a făcut când cuvântul l-a lovit direct în rană? Pentru că atunci când auzi cu adevărat, nu primești informație, primești o confruntare. Și de aici începe adevărata poveste, dar hai să vorbim despre asta imediat. A doua zi, dis de dimineață, Andrei s-a trezit înaintea ceasului. Nici nu sunase alarma. S-a ridicat din pat cu o senzație pe care nu o mai simțise de ani de zile. O nerăbdare sacru. Nu nerăbdarea aia care te agită, ci nerăbdarea unei întâlniri așteptate. S-a dus la masa lui, a aprins veioza, dar în loc să deschidă Biblia la semnul de carte, a rămas câteva minute cu mâinile pe copertă, cu ochii închiși. A spus o rugăciune atât de simplă că părea aproape stupidă, dar ăsta e genul de rugăciune care sparge zidurile. A spus: Doamne, nu vreau să mă grăbesc azi. Sunt aici să te ascult. Nu să termin de citit. Nu să bifez. Să te ascult. Atât. N-a mai adăugat nimic. Apoi a deschis ochii și a citit un singur verset. Doar unul. Și s-a oprit. La început, senzația a fost stranie. Mintea lui, antrenată să alerge de la un capitol la altul ca un ogar pe pistă, protesta. Îi spunea: doar atât? E prea puțin. Trebuie să mai citești. Mai sunt atâtea pagini. Pierzi timpul. E ca și cum ai lua un motoraș turat la maximum și l-ai opri brusc. El încă vibrează, forțează, vrea să plece. Așa și mintea lui Andrei. Voia să fugă. Voia să găsească următorul verset, să facă conexiuni, să extragă o aplicație rapidă. Dar el s-a ținut tare. Și-a adus aminte de cuvintele bătrânului. A rămas nemișcat. Se uită la versetul acela ca și cum l-ar fi văzut pentru prima dată, deși îl citise probabil de 10 de ori. Timpul trecea. Silențiozitatea începuse să doară. Tăcerea apăsa pe timpane. Mintea lui rătăcea la cumpărături, la facturi, la discuția neplăcută cu șeful de ieri. Asta face tăcerea. Scoate la suprafață toate zgomotele interioare pe care în mod normal le acoperi cu activitate. Dumnezeu nu e încă acolo unde e zgomotul, dar Andrei a rămas. A respins fiecare gând străin și s-a întors la verset. Și atunci s-a întâmplat. Nu a fost un fulger, nu a fost un glas audibil,
dar dintr-o dată cuvintele cunoscute au început să cântărească. Parcă gravitația din cameră se schimbase. O frază s-a desprins din pagină și i s-a lipit de inimă. Nu pentru că ar fi fost nouă, ci pentru că devenise vie. Andrei simțea cum îi se accelerează pulsul, nu de frică, ci de o sfială sfântă. În momentul acela, fără niciun avertisment, o convingere profundă l-a străbătut. Nu era condamnare, nu era un sentiment toxic de vinovăție care strivește. Era o claritate rece și totodată blândă. Versetul acela punea degetul exact pe o rană pe care Andrei o bandajase ani de zile, o zonă a vieții lui pe care refuza să o confrunte. O relație neterminată, o amărăciune ascunsă, un păcat tolerat liniștit. Dumnezeu nu-i dădea o informație nouă, îi cerea ceva, îi cerea socoteală, îl chema la ascultare. Nu la un salt uriaș de credință, ci la o decizie concretă, mică, umilitoare, și Andrei a știut, dincolo de orice îndoială, că acela era glasul lui Dumnezeu. Nu pentru că era un gând măreț, ci pentru că era un adevăr care cerea supunere. Lacrimi i-au umplut ochii, nu de tristețe, ci de o descătușare copleșitoare. Pentru prima dată după 20 de ani, Andrei nu mai era un student al Scripturii. Era un om în fața Dumnezeului celui viu și a înțeles, în sfârșit, că Dumnezeu vorbise tot timpul, dar nu în termenii lui Andrei. Vocea lui nu fusese absentă, fusese răbdătoare, fusese necată de graba și de așteptările lui Andrei, iar acum, când Andrei tăcuse, Dumnezeu putea vorbi. De aici încolo, viața lui Andrei s-a schimbat radical. Dar nu a fost o schimbare spectaculoasă, vizibilă din exterior. A început să citească mai puțin, dar să audă mai mult. A încetat să-și mai măsoare devotamentul în pagini și a început să-l măsoare în supunere. Când deschidea Biblia, nu mai alerga după revelații spectaculoase. Stătea, asculta, aștepta și încet, constant, vocea lui Dumnezeu a devenit familiară. Nu pentru că ar fi devenit mai puternică, ci pentru că Andrei învățase, în sfârșit, cum să asculte. Acesta e adevărul ascuns în atâtea vieți astăzi. Vrem ca Dumnezeu să vorbească peste agitația noastră, prin zgomotul nostru, în ciuda rezistenței noastre. Dar Dumnezeu vorbește cel mai clar celor care sunt dispuși să se oprească, să aștepte și să răspundă. Pentru că a-L auzi pe Dumnezeu nu înseamnă a vâna revelația, înseamnă a cultiva atenția. E o lecție pe care Scriptura o confirmă iar și iar. Gândește-te la un verset pe care îl știi de o viață. Cuvântul tău este o candelă pentru picioarele mele și o lumină pe cărarea mea. Nu e o imagine poetică oarecare. E un adevăr fundamental despre cum funcționează comunicarea divină. Dacă ai mers vreodată pe un drum de țară, noaptea, pe întuneric beznă, fără felinare, știi despre ce vorbesc. Ai o lanternă. Ea nu-ți luminează toată șoseaua până la destinație. Nu vezi curba de la 10 km, nu vezi răscrucea de la intrarea în sat. Lanterna îți arată exact următorii 2-3 pași. Atât. Doar cât să nu calci într-o groapă. Doar cât să nu intri în șanț. Atât îți trebuie. Și totuși, noi când deschidem Biblia, vrem lumina unui far care să lumineze toată viața noastră, de la tinerețe până la bătrânețe, de la carieră până la pensie. Cerem harta completă. Și Dumnezeu, în înțelepciunea Lui, ne dă doar pasul următor. Te enervează asta? Știu că pe mine m-a enervat. Vrei să știi tot. Dar dacă ai ști tot, nu ai mai avea nevoie de El. Ai lua harta și ai fugi cu ea, fără să te mai întorci la ghid. Și Dumnezeu nu vrea să-ți dea o hartă, vrea să-ți fie călăuză. E o diferență colosală. Când îi cerem să ne explice totul deodată, pierdem claritatea liniștită pe care El ne-o oferă pas cu pas. Și rămânem frustrați, spunând că El tace. Nu tace. Doar că noi vrem să auzim finalul poveștii, iar El ne citește rând cu rând, pentru că vrea să ne bucurăm de fiecare paragraf alături de El. Iisus a spus ceva extraordinar de simplu și totodată cutremurător. Oile mele aud glasul meu. Nu a zis că oile aud glasuri multe, sau glasuri zgomotoase, sau glasuri constante. A zis că aud glasul meu. Asta implică discernământ, implică recunoaștere, implică familiaritate. Oile nu-i analizează păstorului vocea cu un spectrograf. Nu o studiază academic, o știu, pentru că au petrecut timp lângă el. Atâta tot. Și asta e cheia auzirii divine prin Scriptură. Nu este vorba despre măestrie intelectuală. Nu e nevoie de academie teologică, de dicționare grecești, de comentarii voluminoase, deși toate pot ajuta. Miezul e apropierea relațională. Dacă tu petrești timp cu cineva, îi recunoști vocea instantaneu. Sună telefonul, tu nu te uiți la ecran,
dar știi cine e după modul cum vibrează, după oră, după așteptarea ta, cu atât mai mult cu Dumnezeu. Dar noi confundăm studierea Bibliei cu petrecerea timpului cu autorul. Poți studia biografia cuiva zeci de ani fără să-l cunoști cu adevărat. Poți citi toate scrisorile de dragoste ale bunicului tău și să nu ai nicio relație cu el dacă el nu mai trăiește. Dar Dumnezeu trăiește și când citești scrisorile lui, el stă lângă tine așteptând să-i răspunzi. Psihologia umană confirmă această dinamică spirituală. Poate sună prea modern, dar adevărul e adevăr oriunde. Când mintea noastră se grăbește, când suntem în modul rezolvare de probleme, creierul scanează, caută soluții rapide, frunzărește, conectează date. E un mod analitic, de supraviețuire. E bun când trebuie să schimbi o roată sau să faci un calcul. Dar Dumnezeu nu vorbește de obicei în modul ăsta. El vorbește în modul reflectiv, acela în care inima e liniștită, în care ești deschis, receptiv, nu doar activ. Când taci, când încetinești, creierul tău trece de la valurile beta, ale stresului și acțiunii, la valurile alfa, ale relaxării și intuiției. Nu e misticism New Age, e felul cum am fost creați. Dumnezeu a pus în noi nevoia de tăcere, de sabat, de oprire, pentru că doar atunci poți auzi șoapta. Când totul e vuiet, șoapta dispare. Nu e că nu există, e că nu o percepi. Un radio dat la volum maxim acoperă și cea mai frumoasă simfonie. Trebuie să dai volumul mai încet. Uneori, chiar să-l stingi de tot. Tăcerea nu e un vid, e un sanctuar. Dumnezeu umple spațiul pe care îl faci. Dar dacă nu-i faci niciun spațiu, el rămâne la ușă, politicos, așteptând. Nu intră forțat. De asta meditația biblică e atât de esențială. Și când spun meditație, nu mă refer la stat turcește și golit mintea, așa cum promovează alte tradiții. Meditația biblică nu golește mintea, ci o umple. O focusează. Ia un verset, o frază, o propoziție și o repetii. O rotești în minte, o rumegi ca vita aceea blândă care mestecă îndelung iarba ca să scoată toți nutrienții. Ia doar un cuvânt, pace, har, iertare și stai cu el. Îl lași să coboare din intelect în suflet, din minte în duh. La început o să ți se pară o prostie. Mintea ta va țipa după divertisment, după notificări. Dar dacă perseverezi, ceva se sparge, ceva se adâncește. Neuroștiința modernă arată că repetiția combinată cu liniștea intensifică înțelegerea emoțională și ancorează informația într-un mod pe care simpla citire rapidă nu-l atinge. Scriptura știa asta cu mult înaintea laboratoarelor. Zi și noapte să cugeți la legea lui. Nu să citești rapid, ci să cugeți, să stai, să fii cu cuvântul. Ca și cum ai sorbi o cană cu ceai fierbinte într-o dimineață geroasă, nu o înghiți pe nerăsuflate, o savurezi, o lași să te încălzească pe dinăuntru. Așa e cu Scriptura. Dar mai e o piedică uriașă, poate cea mai frecventă. Rezistența nerezolvată. Biblia spune: astăzi, dacă auziți glasul lui, nu vă împietriți inimile. Observi? Nu zice: dacă auziți glasul lui, săriți de bucurie. Nu garantează o experiență emoțională plăcută. Zice: nu vă împietriți. Pentru că de multe ori, când auzim cu adevărat, mesajul nu ne mângâie, ne confruntă. Ne atinge exact acolo unde doare. Inima noastră, rănită, dezamăgită, obosită, ridică instantaneu un zid. Inimă împietrită nu înseamnă neapărat inimă rea. De multe ori înseamnă inimă rănită, inimă care s-a protejat prea mult timp, inimă care a învățat să nu mai simtă ca să nu mai sufere. Și când Dumnezeu atinge o zonă sensibilă, noi, inconștient, ne blocăm. Apoi spunem că n-am auzit nimic. Dar am auzit, doar că n-am vrut să procesăm. Ne-am închis. Și tot așa, încet, ne pierdem sensibilitatea spirituală. Devine o obișnuință să respingem vocea blândă. De aceea, ascultarea ascuțește auzul spiritual. E o lege inversă față de ce credem. Noi așteptăm revelația ca să ascultăm, dar Dumnezeu așteaptă ascultarea ca să dea revelația. Supunerea față de ceea ce ai înțeles deja deblochează următorul nivel de înțelegere. Domnul nu ne copleșește cu instrucțiuni noi câtă vreme le ignorăm pe cele vechi. E logic, nu? Dacă un copil nu-și face temele la matematică, de ce i-ar da profesorul exerciții de clasa a doua? Mai întâi să o facă pe prima. Noi vrem un masterat spiritual, dar am chiulit de la grădiniță.
Și Dumnezeu, în mila Lui, ne tot repetă lecția de bază, până o învățăm. Nu din răutate, ci din iubire. Pentru că până nu asculți de lucrul mic, nu poți gestiona lucrul mare. Așa că scopul tău când deschizi Biblia trebuie să se schimbe. Nu mai citi ca să termini un plan. Nu mai citi ca să aduni cunoștințe. Citește pentru transformare. Când te apropii de cuvânt cu disponibilitatea de a te schimba, dintr-o dată Scriptura începe să vorbească. Versetele pe care le-ai tot ignorat prin viață. Ce ar fi să încerci? Mâine dimineață, în loc să te repeți la text, pune mâna pe Biblie și întreabă: Doamne, ce vrei să-mi descoperi despre Tine? Și ce vrei să-mi descoperi despre mine? Astea două întrebări schimbă tot, pentru că îți repoziționează sufletul. Nu mai ești în centru, cu nevoile tale, cu curiozitatea ta. Ești un ucenic în fața învățătorului, ești o oaie în fața păstorului, ești o creație în fața creatorului. Această postură te încetinește, te înmoaie, te pregătește. Și când cuvântul începe să te mustre, să te corecteze, să te mângâie, să te îndrume, nu te grăbi să treci mai departe. Oprește-te acolo. Fix acolo e locul întâlnirii. Fix acolo vorbește Dumnezeu. Pentru că glasul Lui nu e ascuns în complexitate. Nu trebuie să dezlegi misterii apocaliptice ca să-L auzi. E ascuns în simplitate. Și se descoperă celor care se predau. Și câți dintre noi nu facem exact opusul? Citim un pasaj care ne zgârie pe retină, simțim un disconfort, o pișcătură în conștiință, dar imediat sărim la următorul capitol. Trebuie să termin de citit azi. Și lăsăm în urmă tocmai cuvântul care ne-ar fi putut vindeca. E ca și cum ai fi la un ospăț și ai luat doar o gură din fiecare fel, fără să mesteci nimic. Te ridici flămând, deși masa era plină. Și masa nu face asta. Stai, mestecă. Până când simți că acel cuvânt a intrat în tine și tu ai intrat în el. În clipa în care începi să practici asta, ceva în universul tău interior se recalibrează. Nu mai ești dependent de stări emoționale. Nu mai ești legat de emoții. Pentru că vocea lui devine o constantă, nu un vârf de munte rar. Și când vine ispita, ai un depozit de cuvânt viu în tine. Când vine criza, știi ce a spus el deja. Nu alergi disperat să deschizi Biblia la întâmplare, sperând să pice un verset norocos. Ai o relație, ai o istorie, ai o certitudine. Dar, știi, drumul până aici nu e pavat doar cu tehnici. E pavat și cu sezoane de tăcere care par să nu se mai termine. Cum gestionezi momentele când, deși faci totul corect, Dumnezeu pare totuși mut? Când stai în liniște, asculți, nu te grăbești și tot nu se întâmplă nimic. E oare asta o pedeapsă? Sau e o invitație și mai profundă? Vom vorbi exact despre asta. Pentru că există un tip de tăcere care nu e vid, ci pregătire. Și e crucial să înțelegi diferența. Dar mai e și un alt aspect. Cum răspunzi când în sfârșit auzi, iar ceea ce auzi te trimite direct într-o furtună? Pentru că nu orice voce care vorbește aduce pace imediată. Uneori aduce sabie. Și asta e o realitate pe care trebuie să o înfrunți. Rămâi aproape. Cunosc senzația. Poate și tu o cunoști. Ești acolo, în tăcere, și te întrebi: Doamne, dacă eu fac tot ce trebuie, de ce nu răspunzi? Dacă alții aud, de ce eu nu? E o pedeapsă? Am păcătuit prea grav? M-ai abandonat? Și în acel punct e atât de ușor să te retragi, să închizi Biblia și să spui: gata, nu mai pot, mă las. Dar aș vrea să ne oprim o clipă aici, pentru că exact aici, în acest punct al frustrării absolute, se petrece o cotitură pe care puțini o înțeleg. Tăcerea pe care o simți acum s-ar putea să nu fie o ușă închisă, ar putea fi un coridor către ceva mai profund. E un adevăr pe care am vrut să ți-l împărtășesc cu toată blândețea, pentru că e genul de adevăr care doare când îl primești, dar vindecă după ce îl lași să lucreze. E un adevăr care trebuie spus cu compasiune, așa cum i l-a spus și bătrânul din capelă lui Andrei. Dumnezeu nu refuză să vorbească, dar uneori, felul în care vorbește El seamănă mai mult cu un chirurg decât cu un entertainer. El nu e interesat să-ți ofere un spectacol emoțional, e interesat să-ți refacă inima. Și dacă o face în tăcere, nu e pentru că a plecat, ci pentru că lucrează la un nivel la care cuvintele sunt prea sărace. Hai să luăm un exemplu care mi-e foarte drag. Imaginează-ți un olar. Ai văzut vreodată un olar la roată? E fascinant. Lutul e acolo, o masă amorfă, cenușie, udă.
Mâinile olarului se așează pe el, aparent fără efort. Roata se învârte, dar olarul nu vorbește. Nu strigă la lut: acum fie ulcior, transformă-te. Nu, el tace. Își aplică presiunea exact unde trebuie. Uneori, dacă lutul ar putea vorbi, ar spune: de ce mă strivești? De ce mă învârți atât? Nu mai suport. Dar olarul știe că pentru ca lutul să ajungă un vas de preț, trebuie să treacă prin presiunea tăcută a mâinilor lui. Nu primește explicații, primește formă. Și doar la sfârșit, după ce a stat și în foc, devine ceva folositor. La fel e și cu tăcerea lui Dumnezeu. Când el tace, nu înseamnă că a încetat să lucreze. Înseamnă că a trecut la modelarea profundă, la acel nivel al sufletului unde cuvintele ar fi o distragere. E tăcerea olarului și e poate cea mai sfântă tăcere pe care o poți experimenta. Nu e o tăcere de moarte, e o tăcere de creație. Te provoc să privești în urmă la viața ta. Momentele în care Dumnezeu a părut cel mai tăcut, nu cumva au fost exact momentele în care El a lucrat cel mai intens? Când te-ai rugat și nu a venit niciun răspuns, dar circumstanțele s-au schimbat subtil, timp de luni de zile, fără să-ți dai seama? Când ai cerut o direcție clară și n-ai primit nimic, dar ai simțit o pace inexplicabilă să rămâi pe loc? Asta nu e absență, e prezență tăcută. E felul lui Dumnezeu de a spune: am încredere în tine să mergi fără să vezi tot. Am încredere că vei continua să asculți de lucrul mărunt pe care ți l-am spus deja, chiar și atunci când nu-ți dau nimic nou. Pentru că, de fapt, ceea ce vrea Dumnezeu să construiască în tine este o credință care nu depinde de senzații. O credință care nu se clatină când nu aude nimic. O credință care știe, dincolo de orice îndoială, că El este acolo și că lucrarea Lui continuă, chiar și în întuneric. Aceasta este comoara ascunsă în tăcere și mulți credincioși ratează comoara pentru că sunt prea ocupați să se plângă de liniște. Revenind la Andrei, după acea dimineață în care a auzit în sfârșit glasul prin verset, s-a confruntat cu o realitate pe care nu o anticipase. Cuvântul pe care l-a primit nu l-a trimis la o destinație confortabilă. Nu i-a spus: bravo, Andrei, ești pe drumul cel bun, continuă tot așa. Nu, i-a spus: du-te și împacă-te cu fratele tău. Fratele cu care nu mai vorbise de 5 ani, după o ceartă urâtă pe o moștenire. Fratele care îl jignise, care îl nedreptățise. Andrei a simțit cum fierbe sângele în el din nou. Doamne, tocmai asta? Orice altceva, dar nu asta. Dar glasul era clar. N-avea cum să se eschiveze. Și atunci au înțeles ceva cutremurător. Când cer să auzi glasul lui Dumnezeu, trebuie să fii pregătit să auzi ce nu-ți place. Pentru că glasul lui nu este o validare a ego-ului tău, este o chemare la cruce. Și crucea este întotdeauna un loc al renunțării. Andrei a trebuit să moară față de mândria lui, față de dreptatea lui, față de ranchiuna lui și să meargă la fratele său, cu mâinile goale, fără să ceară să-i se facă dreptate. Doar să ceară iertare, chiar dacă nu greșise el primul. Asta a fost ascultarea lui. Și când a făcut-o, ceva s-a rupt în lanțurile spirituale care îl țineau legat. Nu doar că s-a împăcat cu fratele său, dar a simțit o libertate interioară cum nu mai simțise de ani de zile. Deodată, Biblia a devenit și mai vie. Pentru că făcuse pasul. Ascultarea nu doar că deschide urechile, ci deschide cerurile. Iar relația cu Dumnezeu a intrat într-o altă dimensiune. Nu mai era despre a primi, ci despre a răspunde. De aceea, repet, scopul nu e să termini Biblia într-un an. Scopul nu e să ai un jurnal de lectură impresionant. Scopul e transformarea. Și transformarea se întâmplă atunci când citești cu o întrebare onestă. Doamne, ce vrei să schimbi în mine azi? Unde trebuie să mă supun? Unde trebuie să iert? Unde trebuie să mă pocăiesc? Dacă vii cu sufletul deschis, nu vei mai avea niciodată senzația că Biblia e o carte închisă. Va fi o oglindă. Uneori va arăta riduri și pete pe care nu vrei să le vezi. Dar tocmai pentru că ți le arată, poți fi curățit. Ascultă, poate te gândești: păi eu n-am așa ceva. Eu n-am niciun verset care să mă mustre. Eu nu simt nimic. Și tocmai asta e capcana. Poate pentru că inima ta s-a împietrit atât de tare încât nici măcar nu mai simți înțepătura. Atunci trebuie să te rogi mai întâi pentru o inimă de carne, să spui: Doamne, sparge piatra din mine, fă-mă sensibil din nou, fă-mă să tresar la cuvântul Tău, chiar dacă doare. Pentru că e mai bine să simți durerea pocăinței decât să trăiești în confortul anesteziei spirituale. Durerea aia e semnul că ești viu. Când nu mai simți nimic, ești pe moarte. Așa că, dacă ești în sezonul tăcerii, nu te panica.
Nu ceda ispitei de a te compara cu alții care par să aibă revelații zilnice. Mulți dintre cei care pretind că aud glasuri și văd viziuni au ajuns să își confunde propria imaginație cu Duhul Sfânt. Dumnezeu nu e un circ, El e un tată. Și un tată înțelept nu-și răsfață copilul cu bomboane la fiecare plânset, ci îl învață să meargă, chiar și când nu e nimeni care să-l aplaude. Sezonul tăcerii este școala maturității. Este momentul în care Dumnezeu îți spune: acum ești destul de mare ca să ai încredere în ceea ce ți-am spus deja. Acum e timpul să pui în practică ce ai învățat. Și poate că El tace pentru că așteaptă să asculți de ultimul lucru pe care ți l-a spus, iar tu încă nu l-ai făcut. Ai amânat, ai negociat, ai dat vina pe alții. Cât timp tu ții cuvântul în stand-by, Dumnezeu nu-ți dă următoarea instrucțiune. E logic, nu ți se pare? Este ca atunci când te-ai rugat pentru un partener de viață, iar Dumnezeu ți-a spus să renunți la o relație toxică, dar tu n-ai făcut-o. Și te întrebi, de ce nu-ți răspunde la rugăciunea pentru căsătorie? Păi, pentru că tu n-ai ascultat de primul pas. Este ca atunci când te rogi pentru prosperitate, dar Dumnezeu ți-a spus să fii corect în afaceri și tu tot trișezi. Și te întrebi de ce ești blocat. Blocajul nu e de la Dumnezeu, e de la tine. Rezistența ta generează tăcere. Și totuși, harul său este atât de mare, încât nici măcar atunci nu te părăsește. Îți dă timp, îți repetă același mesaj, prin același verset, prin același predicator, prin aceeași situație, până când înțelegi. Ești într-o buclă a milei. Dumnezeu nu se grăbește. Pentru El, o zi e ca 1000 de ani. Așteaptă cu o răbdare care ne depășește. Dar noi, dacă vrem să auzim mai departe, trebuie să spargem bucla prin ascultare. Și acum vreau să-ți vorbesc direct. Nu ca un speaker motivațional, ci ca un frate care a trecut pe acolo. Poate ai ajuns la capătul puterilor. Poate te-ai săturat să te rogi și să nu se întâmple nimic. Poate ai deschis Biblia în seara asta și ai simțit că e doar cerneală uscată. Vreau să-ți spun ceva ce am primit și eu cândva, într-un moment de cumpănă, și ce cred că Duhul lui Dumnezeu vrea să-ți transmită chiar acum. Nu este un concept teologic, este un cuvânt personal pe care te rog să-l primești nu cu mintea, ci cu inima. E un cuvânt pentru tine, pentru cel care a fost credincios în tăcere, pentru cel care, deși n-a simțit nimic, tot s-a așezat la masă, pentru cel care cu lacrimi în ochi a spus: chiar dacă mă omori, eu tot în tine mă încred. Ascultă cu atenție. Dumnezeu nu ți-a ignorat rugăciunile. Nu ți-a trecut cu vederea credincioșia. Nu ți-a refuzat glasul ca pedeapsă pentru vreun păcat ascuns. Ceea ce ai trăit tu, luni sau poate ani de zile, nu este absența divină. Este o invitație divină. O invitație de a intra într-un mod de a asculta pe care nu-l înveți din cărți, ci doar din leagănul suferinței. Domnul te atrage într-o ascultare mai adâncă, nu ascultarea grăbită a disperării, care smucește de mâneca Tatălui și cere imediat un răspuns, ci ascultarea ancorată a încrederii. Aceea care știe că, chiar dacă acum e liniște, nu e gol, ci e un pântec care va naște o promisiune. Ești într-un anotimp în care Dumnezeu îți rafinează urechile spirituale. Te învață să-i recunoști vocea nu doar când momentul e dramatic, când se deschid cerurile și îngerii cântă, ci și când e liniște, mai ales când e liniște. Pentru că oricine poate auzi trăsnetul, dar puțin deosebesc șoapta. Și tu ești instruit acum pentru șoaptă. Privește înapoi. Ai fost credincios în lucrurile de bază. Ai deschis Biblia chiar și atunci când ți se părea o formalitate seacă. Te-ai rugat chiar și când cuvintele păreau că se lovesc de tavan și cad înapoi. Cerul vede asta. Și pentru că nu ai plecat în tăcere, pentru că ai rămas pe poziții, Dumnezeu este pe cale să te întâlnească cu o claritate care îți va tăia respirația. Exact scripturile care ți s-au părut îndepărtate vor începe să-ți vorbească personal. Nu pentru că s-au schimbat ele, ci pentru că te-ai schimbat tu. Vei citi un verset și va rămâne cu tine toată ziua. Va coborî cu tine în metrou, va sta cu tine la coadă la pâine, îți va reveni în minte când speli vasele. Cuvintele vor prinde carne și oase în realitatea ta. Iar mustrarea, când va veni însoțită de o pace adâncă, nu de rușine otrăvitoare. Va fi o mustrare care eliberează, nu care strivește. Dumnezeu te invită acum să încetezi să te mai lupți, să smulgi o confirmare din cer și să începi să te odihnești în comuniune. Nu trebuie să forțezi vocea Lui. Trebuie doar să-i faci loc. Și faci loc nu adăugând mai multe ore de rugăciune, ci oprind zgomotul.
oprind scrollingul, oprind goana după like-uri și știri, făcând liniște. Tăcerea este pânza pe care Dumnezeu pictează capodopera Lui. Dacă pânza e deja plină de mâzgăleli, unde să mai picteze? Îți spun, înveți cum să asculți. Și asta e cea mai valoroasă lecție pe care o poți învăța vreodată. Mai valoroasă decât orice profeție, mai valoroasă decât orice minune. Pentru că dacă știi să asculți, ești echipat pentru orice bătălie. Duhul Sfânt este un domn delicat. El nu țipă peste gălăgia vieții tale. El șoptește înăuntrul ei și tu devii sensibil. Ai observat? Poate că acum un an nici măcar nu te-ai fi gândit la aceste lucruri. Faptul că ești aici, că asculți asta, că inima ta tânjește după mai mult, este dovada că lucrarea lui e în plină desfășurare. Nu ești în regres, ești în antrenament. E un sezon de acordaj, ca la o vioară veche. Corzile sunt destinsă, iar luthierul le întinde încet. Fiecare rotire a cheii produce un scârțâi dureros, dar ce sunet minunat va scoate când va fi gata. Distragerile sunt date la o parte, strat cu strat, ca să poată fi restaurată intimitatea din grădina Eden. Așteaptă-te la momente în care un singur verset te va descompune. Momente în care Dumnezeu va răspunde la întrebări pe care nici măcar nu știai cum să le pui. Momente în care ascultarea va fi limpede ca cristalul, chiar dacă va fi costisitoare. Și nu va fi o coincidență, va fi aliniere. Dumnezeu are încredere să-ți dea claritate pentru că știe că o vei gestiona. Și claritatea asta e o responsabilitate. Nu mai ești un copilaj căruia îi se spune totul pas cu pas. Ești un fiu adult în care tatăl investește autoritate. Așa că, te rog, nu te mai descuraja gândindu-te cât timp a trecut. Cât ai așteptat? Câți ani ai pierdut? Timpul nu dictează chemarea. Tăcerea nu anulează planul. Iar așteptarea nu înseamnă irosire. Tu ești exact acolo unde trebuie să fii ca să auzi mai clar ca niciodată. Nu cumva simți în adâncul tău că e adevărat? Chiar dacă mintea ta se împotrivește, inima ți-o confirmă. Rămâi credincios. Rămâi nemișcat. Rămâi în ascultare. Pentru că Dumnezeu vorbește. Îl auzi? Poate nu cu urechile fizice, dar în adâncul adâncurilor, unde cuvântul său a fost plantat, ceva se mișcă. Ceva încolțește și nu va întârzia să dea rod. Acum, dacă ești încă aici, vreau să-ți mulțumesc. Și nu o fac formal, ci din toată inima. Mulțumesc că ai stat până la capătul acestui drum, că ți-ai dat atenția pentru ceva mai profund decât zgomotul obișnuit al internetului, că ai permis inimii tale să se liniștească destul cât să primească ce a vrut Dumnezeu să-ți spună. Faptul că ai rămas până acum este deja o dovadă că Duhul tău e flămând și foamea atrage întotdeauna prezența lui Dumnezeu. El nu refuză pe cel flămând. Niciodată. Dar înainte să pleci, vreau să pecetluim acest moment printr-un act simplu, dar cu greutate spirituală. Nu subestima niciodată puterea unei declarații rostite sau scrise. În comentarii vreau să scrii această declarație: voi asculta înainte de a mă grăbi. Este o promisiune pe care ți-o faci ție, dar și un legământ înaintea lui Dumnezeu. Lasă-o acolo, ca un stâlp de aducere aminte. Ca atunci când vei fi tentat să răsfoiești iar Biblia în viteză, să-ți amintești de acest moment. Voi asculta înainte de a mă grăbi. Este un act de predare și dacă mesajul acesta a vorbit sufletului tău, nu ține doar pentru tine. Dă-i mai departe. Poate cunoști pe cineva care se zbate exact în tăcerea asta, care simte că Dumnezeu l-a părăsit, care e gata să renunțe. Trimite-i acest videoclip, nu ca pe un spam, ci ca pe o punte, un colac de salvare. Scrie-i personal: uite, asta mi-a vorbit azi, cred că e și pentru tine. Nu știi cât de mult poate însemna un astfel de gest pentru cineva care se simte singur în lupta lui. Dacă nu ești încă abonat la Vocea Credinței, te invit să o faci acum. Acest canal nu este despre divertisment religios. Este un colț de sanctuar pe YouTube unde încercăm să aducem cuvântul într-un mod care zidește, nu care distrează. Abonându-te, nu doar urmărești un canal, ci te alături unei comunități care vrea să meargă serios pe calea credinței. Și dacă simți să susții această lucrare, poți face asta printr-un super mulțumesc sau devenind membru. Fiecare contribuție e o sămânță care ajută ca aceste mesaje să ajungă la oameni care poate nu vor călca niciodată într-o biserică, dar care îl caută pe Dumnezeu în tăcerea nopții. Și, în final, adu-ți aminte de un lucru: Dumnezeu nu este departe de tine, cuvântul Lui nu este încuiat pentru tine, vocea Lui nu este rezervată doar pastorilor, preoților sau așa zișilor uriași spirituali, este pentru tine, chiar acum, chiar aici. Ai învățat cum să asculți, ai învățat că nu e vorba despre viteză, ci despre supunere, ai învățat că tăcerea nu e un zid, ci o ușă,
Acum rămâne doar să practici, să iei cuvântul, să te așezi, să taci și să-l lași pe el să umple camera. Sunt convins că o va face, pentru că el e credincios. Și tu devii încet, dar sigur, un ascultător desăvârșit. Eu sunt Popescu Gabriel Ioan. Ți-am fost alături pe vocea credinței. Pășește cu Dumnezeu. Și nu uita, când El pare că tace, atunci de fapt e cel mai aproape. Îți mulțumesc că ai stat cu mine. Mergi în pace. Și ascultă. Ai simțit vreodată că după ce ai auzit în sfârșit vocea lui Dumnezeu, ți-ai dorit să nu o fi auzit? Sună aproape eretic ce spun, dar știi că e adevărat. Există un tip de teamă pe care o ai când tăcerea se sparge și ceea ce auzi nu e o mângâiere, ci o chemare la luptă. Andrei a stat acolo, în dimineața aceea rece, cu ochii încă umezi, cu versetul acela încins pe retină, și a dat seama că Dumnezeu nu-i dăduse o pastilă pentru durere. Îi dăduse o oglindă. Iar în oglinda aceea, Andrei nu arăta deloc așa cum îi plăcea să se creadă. Asta e capcana. Ne place ideea de a-L auzi pe Dumnezeu când credem că El ne va spune cât de buni suntem, cât de tari, cât de nedreptățiți. Așteptăm confirmarea că noi avem dreptate și vecinul nu. Așteptăm cuvântul care ne mângâie rana și ne validează orgoliul. Dar când Dumnezeu vorbește cu adevărat, El nu ne încurajează păcatul, oricât de confortabil ar fi el. Glasul lui Sfânt străpunge confortul. E un glas care sfâșie carnea ego-ului. Și de aceea mulți preferă să nu asculte. Pentru că un Dumnezeu tăcut e mai ușor de gestionat decât un Dumnezeu care cere. Andrei se uita la cuvântul acela și simțea cum îi crește o minge în gât. Nu era o simplă sugestie. Era o poruncă deșirată pe masa lui. Du-te și împacă-te. 5 ani de zile își construise o fortăreață în jurul dreptății lui. Fratele lui greșise. Era clar. Toată familia știa. Cine era Andrei să ceară iertare când el era victima? Logica lui pământească țipa. Mintea lui căuta portițe. Poate n-am înțeles eu bine. Poate e doar imaginația mea. Poate ar trebui să mai citesc un verset, să văd contextul, să mă rog mai mult. Amânarea e cel mai fin mecanism de apărare al inimii care nu vrea să se smerească. E o formă spiritualizată de a spune nu. Dar versetul stătea acolo, greu, ca o nicovală. Nu-i dădea pace. Și atunci Andrei a făcut ceva ce nu mai făcuse niciodată în timpul studiului biblic. A închis ochii și a spus: Doamne, nu vreau, dar vreau să vreau. Ajută-mă să fac pasul, chiar dacă mă doare. Nu e o rugăciune frumoasă. E o rugăciune sângerândă. E rugăciunea din Ghețimani. Nu voia mea, ci voia ta. Și când a terminat, nu s-a simțit mai bine. Nu a primit o confirmare emoțională. A rămas cu teama și cu nodul în gât. Dar ceva se schimbase. Hotărâse să asculte. Iar decizia de a asculta, chiar înainte de a simți, este poate cel mai pur act de credință. Pentru că nu te mai bazezi pe emoții, te bazezi pe persoana care a vorbit. Andrei s-a ridicat de la masă și a luat haina și a ieșit pe ușă. Pașii lui sunau agol pe caldarâm. Mergea spre casa fratelui său fără să știe ce va spune. Avea doar o singură certitudine, trebuia să ajungă acolo. În minte îi rulau scenarii. Fratele îl va respinge, va râde de el, va spune că s-a făcut pocăit nebun, va trânti ușa. Dar Andrei mergea mai departe pentru că ascultarea nu negociază cu riscurile. Ascultarea face pasul. Și pasul acela e cel mai greu. Când a ajuns în fața porții verzi, ruginite, a casei fratelui său, a stat câteva minute. Inima îi bătea să-i spargă pieptul. Putea să se întoarcă. Nimeni n-ar fi știut. Putea să spună că a încercat, dar n-a găsit pe nimeni acasă. Câte minciuni pioase nu suntem capabili să inventăm ca să ne păzim mândria. Dar Andrei a apăsat soneria. A auzit pași. Ușa s-a deschis. Fratele lui stătea în prag, îmbătrânit, cu ochii încercănați. Nu s-au spus multe. Andrei a îngăimat doar atât. Am greșit. Iartă-mă. N-a așteptat să-i se ceară. N-a justificat. N-a explicat. A spus doar atât. Și atunci s-a întâmplat ceva ce niciun scenariu nu prevăzuse. Fratele lui a izbucnit în lacrimi. Un plâns adânc, zguduitor, de om mândru care și-a ținut amarul prea mult. S-au îmbrățișat acolo, în prag, ca doi copii pierduți care se regăsesc. Nu a fost corect. Nu a fost dreptate omenească. A fost har. Și harul e întotdeauna scandalos. Când Andrei a plecat de acolo, cerul nu s-a deschis. Nu a auzit coruri îngerești, dar s-a simțit ușor.
un fel de ușurătate pe care nu o mai experimentase de când era copil. Și a înțeles. A înțeles că Dumnezeu vorbise cu el nu ca să-l facă savant, ci ca să-l facă liber. Libertatea nu stă în a ști mai mult, stă în a ierta mai mult. Și asta e o lecție pe care nu o înveți dintr-un comentariu biblic, o înveți pe genunchi, în colb, la picioarele unei uși închise care se deschide. De aici înainte, viața spirituală a lui Andrei a intrat într-un proces ireversibil de maturizare. A continuat să citească mai puțin, dar mai profund. Nu a devenit un vizionar. Nu a început să vadă hărți și strategii, dar a devenit un om al prezenței. Un om care, când intra în cameră, aducea cu el o pace greu de explicat. Oamenii din jur îl căutau. Îi spuneau: Andrei, când te aud cum vorbești de Dumnezeu, parcă și eu aș vrea să-L cunosc. Nu pentru că Andrei avea nu știu ce revelații secrete, ci pentru că Andrei asculta. Și cine ascultă cu adevărat devine la rândul lui o voce. Aș vrea să rămâi cu imaginea asta, cu Andrei care stă acum la masa lui, cu Biblia deschisă, nu ca un judecător care scrutează textul, ci ca un prieten care ascultă respirația celui de lângă el. A descoperit ceva ce mulți, în goana după senzațional, ratează. Dumnezeu vorbește în liniște, vorbește în supunere, vorbește în detalii și pentru a auzi trebuie să cobori. Să cobori de pe piedestalul dreptății tale, să cobori din goana după bifat obiective, să cobori până acolo unde nu mai ești decât lut în mâna olarului. Și acolo, în tăcerea aceea adâncă, începi să auzi. Te întreb pe tine, cel care asculți acum, care e ușa la care te-a trimis Dumnezeu și tu amâni să bați? Poate știi exact. Poate te-ai obișnuit să treci peste versetul acela care te înțeapă. L-ai citit de atâtea ori că s-a tocit ascuțișul lui. Dar acum, când îți aduci aminte, simți iarăși ciupitura. Nu o ignora. Nu fugi la următorul capitol. Oprește-te. E acolo Dumnezeu și vrea să-ți spună ceva care s-ar putea să-ți schimbe viața. Dar asta necesită un pas. Primul pas. Și primul pas e întotdeauna cel mai greu. Există o promisiune ascunsă pentru cei care fac acest pas. O promisiune care nu ține de circumstanțe, ci de identitate. Când asculți, intri într-o dinamică a cunoașterii lui Dumnezeu pe care Biblia o numește a umbla cu Dumnezeu. Nu înseamnă că nu vei mai greși. Nu înseamnă că nu vor mai fi tăceri. Dar înseamnă că nu vei mai fi niciodată singur în tăcere. Va fi o tăcere locuită. O tăcere în care, chiar dacă nu auzi cuvinte, simți zâmbetul, simți mâna, simți prezența. Și de la stadiul de servitor care așteaptă ordine, treci la stadiul de fiu care cunoaște inima Tatălui. De aceea, când deschizi Scriptura mâine dimineață, fă un exercițiu. Nu citi să înțelegi, citește să cunoști. E o diferență abisală. Când vrei să înțelegi, rămâi la nivelul minții. Când vrei să cunoști, implici inima. Și inima nu se grăbește. Inima savurează, inima stă. Așa cum stai cu persoana iubită pe o bancă, fără să spui nimic. Și totuși comunici totul. Așa stai cu Dumnezeu. Și în acea nemișcare se produce schimbul. El ia din tine frica, tu iei din el pacea. El ia din tine vină, tu iei din el iertarea. El ia din tine confuzia, tu iei din el direcția. Nu pentru că ai extras-o printr-un efort intelectual, ci pentru că ai primit-o prin comuniune. Și ca să înțelegi mai bine cum funcționează această dinamică la nivelul profund al ființei tale, hai să vorbim despre ce se întâmplă când taci, adică ce se întâmplă biologic, psihologic și duhovnicesc în momentele acelea de liniște pe care le eviți cu atâta înverșunare. Pentru că, crezi sau nu, liniștea e cel mai greu exercițiu spiritual. Mai greu decât postul, mai greu decât privegherea. E un duș rece pentru sufletul obișnuit cu dopamină ieftină și tocmai de aceea e atât de vindecătoare. Dar despre asta, imediat. Când taci, se întâmplă ceva paradoxal. În momentul în care încetezi să vorbești, să asculți muzică, să derulezi videoclipuri, să scrii mesaje, creierul tău intră într-un fel de sevraj. E obișnuit să fie bombardat. Iar când bombardamentul încetează brusc, el intră în alertă. Ai observat cum, după 10 secunde de liniște voită, te mănâncă degetele să pui mâna pe telefon? Cum simți un impuls aproape irezistibil să faci ceva, orice? Asta e dependența. Iar noi, oamenii moderni, suntem cu toții dependenți de zgomot.
Trăim într-o epocă a vacarmului continuu, unde tăcerea a devenit un lux, aproape o ciudățenie. Și totuși, tocmai în această tăcere refuzată stă cheia auzirii divine. Hai să-ți explic ce se petrece în interiorul tău când faci liniște, pentru că e fascinant. În mod normal, creierul tău funcționează într-un ritm alert. Undele beta domină cortexul. E modul de acțiune, de rezolvare a problemelor, de scanare a mediului după pericole sau oportunități de dopamină. Ești ca un radar pe câmpul de luptă, mereu în priză. Dar când te oprești, când închizi ochii și inspiri adânc, fără să faci nimic altceva, creierul tău începe să scadă treptat frecvența. Intră în unde alfa. E o stare de veche relaxată, aceeași pe care o atingi când stai pe malul mării și privești valurile, sau când ești pe punctul de a adormi, dar încă ești conștient. În această stare, cortexul prefrontal, care e sediul judecății și al autocriticii, se mai domolește. Și atunci se întâmplă un lucru extraordinar. Începi să faci conexiuni pe care mintea ta ocupată nu le putea face. Soluții la probleme vechi apar de nicăieri. Intuiții profunde se ridică la suprafață ca niște pești dintr-un lac adânc. Asta nu e vrăjitorie New Age. E felul în care Dumnezeu ne-a proiectat. Suntem făcuți pentru liniște. Nu pentru o liniște goală, ci pentru o liniște receptivă. O liniște care e o punte de comunicare. Când zgomotul exterior se stinge, poți auzi zgomotul interior. Și aici e partea dureroasă. Pentru că primul lucru pe care îl auzi când taci nu e vocea lui Dumnezeu. E propria ta harababură. Gânduri haotice. Frustrări reprimate. Temeri pe care le-ai îngropat în activitate. Rugăciuni nerostite. Plânsete înăbușite. Tăcerea e o oglindă. Și primul lucru pe care ți-l arată e ce ai ascuns în tine. Asta e motivul real pentru care evităm liniștea cu atâta înverșunare. Nu e liniștea care ne sperie, e ce auzim în ea. E ca și cum ai coborî într-un beci întunecat și deodată îți dai seama că e locuit de monștri pe care i-ai ignorat. Dar nu poți birui monștrii până nu îi recunoști. Și nu îi poți recunoaște până nu taci. După ce treci de stratul ăsta de zgură, când ai stat destul cât să se liniștească și valurile alea de gânduri, începi să intri în unde și mai profunde, teta. Și acolo, în acea adâncime, mintea devine ca o apă limpede. Nu mai ești atacat de fiecare gând, le observi, dar nu te mai agăți de ele. E o detașare sfântă. În starea aceea, un verset pe care l-ai citit de sute de ori poate căpăta o strălucire pe care n-ai văzut-o niciodată. Nu pentru că s-a schimbat versetul, ci pentru că ai devenit capabil să primești lumina fără filtre. Neuroștiința numește asta modul implicit, rețeaua cerebrală care se activează când nu faci nimic, care e responsabilă pentru introspecție și înțelegerea sensului. Scriptura numește asta în taină. Și iată cum știința dă mărturie despre înțelepciunea străveche a Bibliei. Opriți-vă și cunoașteți că eu sunt Dumnezeu. Nu spune citiți mai repede sau cântați mai tare, ci opriți-vă. Încetarea e precondiția cunoașterii. Și asta e o realitate atât spirituală cât și biologică. De aceea, disciplina liniștii e esențială pentru oricine vrea să audă glasul Domnului. Și nu e ușoară. E ca un post al simțurilor. Renunți pentru câteva minute la stimularea constantă ca să-ți recuperezi sufletul. Încearcă mâine. Pune deoparte telefonul, tableta, laptopul. Așează-te pe un scaun și timp de 5 minute, doar atât. 5 minute, stai. Nu citi, nu te ruga cu cuvinte, nu face nimic. Doar fii. Lasă gândurile să treacă fără să le dai atenție. Și după 5 minute, deschide Biblia. Vei vedea diferența. Cuvintele vor avea altă greutate. Pentru că nu vei mai fi tu cel care smulge, ci vei fi cel care primește. Și tocmai aici e marea cotitură. Într-o lume care ne învață să forțăm, să insistăm, să obținem, Dumnezeu ne cheamă să primim. Ferice de cei săraci în duh. Adică de cei care vin cu mâinile goale, cu mintea vidă de pretenții și spun: Doamne, n-am nimic, umple-mă Tu. Aceasta e postura care sparge tăcerea. Nu efortul disperat, ci smerenia liniștită. Auzi des în biserică expresia luptă spirituală. Și e corectă. Dar lupta nu e întotdeauna un atac zgomotos. Uneori, cea mai aprigă luptă e să stai nemișcat, să nu fugi, să nu-ți verifici notificările, să nu pui mâna pe telecomandă, să rămâi acolo, în tăcerea aia care te arde, până când arde doar zgura, iar aurul rămâne curat. Asta e o luptă pe care nimeni nu o vede,
nu e eroică în ochii lumii, dar în ochii cerului e enormă. Pentru că în acea nemișcare îi spui lui Dumnezeu: tu ești mai important decât orice mi-ar putea oferi lumea. Și asta e tot ce contează. Acum, nu vreau să idealizez tăcerea. Știu că e grea. Știu că uneori e plină de angoasă, mai ales când treci prin depresie sau prin atacuri de panică. Atunci tăcerea poate fi un calvar. Dar și atunci, tot tăcerea e calea. Pentru că în tăcere poți striga. Și când strigi în tăcere, strigătul tău e atât de pur încât străbate cerurile. Nu trebuie să produci un zgomot extern ca să fie auzit. Domnul aude și pe cel lipsit de glas, spune psalmistul. Când nu mai ai cuvinte, când nu mai poți formula, când tot ce ai e un oftat, acolo e rugăciunea cea mai autentică. Și Dumnezeu o primește. Dar hai să revenim la practic. Poate ești genul practic și spui: bine, am înțeles ideea, dar cum arată asta concret când deschid Biblia? Care e metoda? Nu-ți dau o metodă rigidă pentru că relația nu e mecanică, dar îți dau un cadru. Dimineața, înainte să începi orice, ia Biblia. Nu o lua ca pe o carte de citit. Ia-o ca pe un obiect sacru, pentru că așa și este. Sărut-o dacă simți, pune mâna pe ea, mulțumește-i lui Dumnezeu că ți-a dat cuvântul său. Apoi roagă-te scurt și deschide-o. Citește un pasaj. Nu te grăbi. Nu te uita la ceas. Dacă un verset te prinde, oprește-te. Nu-i da drumul. Nu merge mai departe. Stai cu el. Repetă-l. Scrie-l pe un bilețel și pune-l în buzunar. Scoate-l peste zi. Mestecă-l. Roagă-te pe el. Întreabă: Doamne, de ce mi-ai scos în evidență tocmai asta? Ce vrei să lucrezi în mine? Și fii gata să asculți. Să asculți nu doar în sensul de a auzi, ci în sensul de a face. Pentru că, am mai spus-o, revelația care nu duce la acțiune produce anestezie spirituală. Devii imun. Auzi, dar nu mai tresari. Și e cea mai periculoasă stare. Mă gândesc la o altă categorie de oameni. Poate tu nu ești Andrei. Poate tu ești Maria. Maria care stă în spatele sălii, care nu a primit nicio misiune spectaculoasă, care are o viață obișnuită, un job care nu-i place, copii care o storc și o singură dorință: să simtă că Dumnezeu o vede. Nu cere răspunsuri mari, doar alinare, doar o mână pe creștet. Dar și ei, tăcerea îi se pare un zid. Pentru Maria, tăcerea e la fel de grea, dar din alte motive. Nu pentru că fuge de o misiune, ci pentru că se simte abandonată. Doamne, unde ești? De ce nu-mi spui că mă iubești? Și în cazul Mariei, tăcerea nu e despre corectarea unei direcții, ci despre aprofundarea identității. Dumnezeu nu vrea ca Maria să-și găsească valoarea în faptul că El îi vorbește constant, ci în faptul că ea este a Lui, chiar și fără cuvinte. E o treaptă mai înaltă. E trecerea de la iubirea declarată la iubirea experimentală. Cum ar fi ca soția ta să te iubească doar când îi scrii poezii? Ar fi trist. Iubirea adevărată se odihnește în certitudine, nu are nevoie de declarații zilnice. Așa vrea Dumnezeu să crești. Să ajungi la credința aceea care spune: chiar dacă nu voi auzi, voi crede. Chiar dacă nu voi vedea, voi iubi. Și paradoxal, exact când ajungi în starea asta de abandonare liniștită, atunci auzi mai clar ca niciodată. Pentru că ai încetat să mai pui condiții, ai încetat să mai manipulezi. Ai devenit o oaie, nu un agent de vânzări care negociază cu păstorul. Oaia nu spune: merg cu tine doar dacă vorbești. Oaia merge pentru că știe glasul și are încredere. Asta vrea Dumnezeu de la tine. Și asta vrea să construiască în tăcerea care acum ți se pare că te strivește. Când Andrei a trecut prin asta, s-a uitat în urmă și a văzut că mâna lui Dumnezeu fusese acolo tot timpul. Dar el a putut să o vadă abia după ce a tăcut. Și de aceea, eu te binecuvântez să taci. O spun ca o rugăciune, nu ca un blestem, ci ca o deschidere de ușă. Să taci destul cât să auzi ce ai nevoie cu adevărat. Pentru că atunci când ajungi acolo, nimic din ce oferă lumea nu se mai compară cu șoapta lui. Dar ce se întâmplă când, după ce ai ascultat, trebuie să iei o decizie care te cutremură? Pentru că ascultarea nu e o destinație liniștită. E începutul unei aventuri care te va costa. Și despre acel cost, despre acel preț pe care nu l-auzi predicat de la Amvon, vom vorbi mai departe. E un preț pe care mulți nu sunt dispuși să-l plătească. Dar ăsta e testul. Și acolo se văd ascultătorii adevărați de simpli auditori. Hai să-ți spun drept. Când am ajuns la capătul acestei înțelegeri, am avut un moment de panică.
pentru că am realizat că nu poți să te joci cu ascultarea. Nu e o joacă de a-ți ascunselea. Când ceri să auzi vocea lui Dumnezeu și o auzi cu adevărat, ea te va costa. Te va costa confortul, te va costa reputația, te va costa poate chiar relații pe care le prețuiești. Și aici este punctul de triaj. Aici se separă căutătorii de senzațional de adevărații ucenici. Mulți vor să audă, dar puțini sunt dispuși să plătească prețul a ceea ce aud. E un adevăr incomod, pe care nu-l auzi în predici cu zâmbete și promisiuni de prosperitate. Dar e adevărul gol-goluț, cel care te eliberează după ce te-a speriat mai întâi. Gândește-te la Avram. Ani de zile, Avram a umblat cu Dumnezeu. I-a auzit vocea, a primit promisiuni, a văzut minuni. Dar într-o zi, glasul acela familiar i-a cerut ceva inimaginabil. Ia-l pe fiul tău, pe singurul tău fiu, pe care îl iubești, pe Isaac, și adu-l ardere de tot pe muntele pe care ți-l voi spune. Ai citit bine. Dumnezeul care îi promisese că prin Isaac va avea urmași cât stelele cerului, acum îi cerea să-l sacrifice. Cum ar fi reacționat Avram dacă ar fi tratat Scriptura doar ca pe o carte de înțelepciune? Ar fi spus: Doamne, nu se poate. Asta contrazice tot ce ai vorbit până acum. Nu e logic, nu e etic, nu e deloc cum mă așteptam eu. Și orice consilier modern i-ar fi zis că e o halucinație. Dar Avram știa glasul și pentru că știa glasul, nu a negociat. Nu a amânat. S-a sculat dis de dimineață, a tăiat lemnele, a înșeuat măgarul și a pornit. 3 zile de mers. 3 zile de tăcere în care putea să se întoarcă. Dar nu s-a întors. Pentru că ajunsese la acel nivel de intimitate unde nu mai pune la îndoială persoana, chiar dacă nu înțelege porunca. Asta e ascultarea care costă. Și la capătul ei, când cuțitul era deasupra lui Isaac, glasul a strigat din nou: Avrame, nu pune mâna pe băiat. Și acolo, pe muntele acela, Avram a văzut un berbec prins în desiș și a numit locul acela Domnul va purta de grijă. Nu înainte de a fi legat copilul pe altar, nu înainte de a se lepăda de tot ce era omenesc în el, ci exact în punctul de maximă tensiune, când era dispus să piardă totul. Acolo a venit eliberarea. Asta e tipologia. Dumnezeu nu ne cere să ne ucidem copiii, dar ne cere să ne ucidem idolii. Și idolii noștri sunt întotdeauna lucrurile bune pe care le transformăm în lucruri supreme. Cariera, imaginea, relațiile, dreptatea personală, confortul financiar. Când vocea lui atinge aceste zone, instinctul nostru e să fugim, pentru că simțim că murea. Și da, exact asta se întâmplă. Moare o parte din tine, partea care se agață de pământ, dar după ce moare acea parte, învie alta. Și învierea aceea aduce o libertate pe care nu o poți cumpăra cu nimic. Andrei a murit față de mândrie și a înviat la o relație restaurată cu fratele său. Avram a murit față de Isaac și l-a primit înapoi ca niciodată. Tu față de ce trebuie să mori? Poate în timp ce asculți, numele unui idol îți apare în minte. Poate e vorba de o investiție pe care ți-ai pus toată nădejdea. Poate e vorba de o prietenie care te trage în jos, dar de care nu te poți desprinde. Poate e vorba de un vis atât de frumos, încât l-ai pus în locul lui Dumnezeu, iar acum El îți cere să-l lași pe altar. Nu e ușor, nu va fi ușor. Va fi un drum de 3 zile spre Moria, în care fiecare noapte va fi o luptă. Dar dacă nu urci muntele, nu vei vedea berbecul. Dacă nu asculți când costă, nu vei experimenta purtarea de grijă când contează. Și aici vreau să fac o distincție foarte importantă ca să nu cazi într-o capcană. Nu orice gând care te costă e de la Dumnezeu. Diavolul e maestru în a deghiza vinovăția și perfecționismul religios în vocea lui Dumnezeu. Sunt oameni care aud o voce care le spune să se pedepsească, să se distrugă, să se izoleze, să facă lucruri extreme care calcă în picioare echilibrul Scripturii. Nu e Dumnezeu. Dumnezeu nu te confundă cu Hristos. Iisus a murit deja pentru păcatele tale, nu trebuie să adaugi tu ispășire peste ispășirea Lui. Ascultarea care costă nu e autodistrugere, e lepădare de sine. Și diferența e crucială. Lepădarea de sine te duce la viață, autodistrugerea te duce la disperare. Cum faci diferența? Prin cuvânt. Dumnezeu nu va contrazice niciodată Scriptura. Nu-ți va cere să păcătuiești, să te închini altor Dumnezei, să te încrezi în meritele tale. Vocea Lui va fi întotdeauna în armonie cu textul biblic și va produce în tine pace pe termen lung, chiar dacă pe termen scurt produce furtună.
După furtună rămâne pacea care întrece orice minte. După vinovăția satanică rămâne otrava. Revenind la ascultarea costisitoare, vreau să-ți dau un test simplu. Când ai auzit ceva și te simți provocat, întreabă-te: asta mă face mai asemănător cu Isus? Asta mă face mai smerit, mai iubitor, mai curat? Dacă răspunsul e da, atunci probabil e de la Dumnezeu. Dacă te face mai aspru, mai mândru spiritual, mai separatist și mai plin de dispreț față de ceilalți, atunci ai o contrafacere religioasă. Dumnezeu te vrea pe tine întreg, nu frânt de vinovăție. Vrea un sacrificiu viu, nu unul mort. Acum, după toate acestea, vreau să-ți fac o invitație finală. O invitație care e de fapt un fel de a pune un altar aici, între noi. Poate ești în punctul în care ți-e frică. Frică de ce va spune Dumnezeu dacă taci cu adevărat. Frică de ce va cere. Frică de ce va trebui să lași. E o frică legitimă. Dar lasă-mă să-ți amintesc ceva. Dumnezeu nu e un stăpân aspru care seceră de unde n-a semănat. E un tată care, atunci când cere ceva, o face pentru că vrea să-ți dea ceva mai bun. Când ți-a cerut lui Avram, i-a dat înapoi Isaac cu o promisiune mai mare. Când ți-a cerut lui Andrei, i-a dat o relație restaurată. Când îți cere ție, o face ca să-ți poată da mai mult din el. Și el este răsplata supremă. Nu un job mai bun, nu o vindecare, ci el însuși. Eu sunt răsplata ta cea foarte mare, i-a spus lui Avram. Atunci când ai ajuns la punctul în care ai înțeles că Dumnezeu e răsplata, nu doar furnizorul de răsplată, orice sacrificiu devine posibil, pentru că cine are comoara nu mai plânge după monede. De aceea, te rog, nu fugi de tăcere, nu fugi de cost. Aleargă spre ele, pentru că dincolo de ele este o dimensiune a relației cu Dumnezeu pe care nu ai experimentat-o încă. Este dimensiunea în care nu mai ai nevoie de semne pentru că îl ai pe el. Nu mai ai nevoie de cuvinte audibile pentru că te-ai obișnuit cu șoapta. Nu mai ai nevoie de confirmări pentru că știi pe cine ai crezut. Aceasta este maturitatea. Aceasta este ținta. Și de aceea, tot ce ai trăit până azi, tăcerile, dezamăgirile, textele care păreau seci, toate au fost parte din curiculum. Dumnezeu nu a pierdut niciun detaliu. Nu a pierdut nici măcar o lacrimă. Și acum, la capătul acestui timp, iată-ne aici. Eu îți vorbesc. Tu asculți. Dar, mai presus de asta, El îți vorbește. Simți? Nu e emoția unui videoclip. E o invitație personală, o chemare să intri într-un nou mod de a trăi credința. Un mod mai puțin zgomotos, dar mai profund. Mai puțin spectaculos, dar mai autentic. Mai puțin religios, dar mai sfânt. Și acum, chiar înainte de a încheia, vreau să facem un pas împreună. Un pas concret. În cultura noastră românească avem un respect aparte pentru legământ. Nu e doar o promisiune, e un pact sacru. În comentariile acestui videoclip vreau să pecetluiești ceea ce ai decis în inima ta azi. Scrie această declarație. Vorbesc, Doamne, te ascult și merg, chiar dacă doare. Este o declarație de credință, nu pentru public, ci pentru cer. E un legământ între tine și Dumnezeu că nu vei mai fugi de vocea Lui, ci vei sta, vei tăcea și vei asculta și vei merge. Pune acest stâlp de aducere aminte în secțiunea de comentarii și când vei mai fi tentat să revii la goana dinainte, citește-l din nou. Amintește-ți de clipa asta, de punctul de cotitură, pentru că acesta este un punct de cotitură și dacă simți că acest cuvânt este pentru cineva drag, nu ezita. Trimite-i linkul, scrie-i personal, spune-i: uite, am găsit ceva care mi-a vorbit. Cred că e și pentru tine. Într-o lume saturată de informație, adevărata comoară e cuvântul care vine prin relație. Fii tu purtătorul acelei comori. Dacă nu ești încă parte din comunitatea Vocea Credinței, apasă butonul de subscribe, dar nu o face din obișnuință, fă-o cu intenție. Alătură-te acestei familii spirituale care caută nu senzaționalul, ci prezența, care nu aleargă după semne, ci după Dumnezeul semnelor. Suntem aici de ceva timp, căutând să mergem pe calea îngustă, cu echilibru, cu adevăr, cu har. Și vrem să construim împreună un colț de sanctuar pe internet, un loc unde sufletul tău să fie hrănit, nu doar distrat. Și dacă Domnul pune pe inima ta să susții financiar această lucrare, ai opțiunea de a o face prin Super Thanks sau devenind membru al canalului. Fiecare contribuție e o sămânță și așa cum spune apostolul, cel care seamănă cu binecuvântări va și secera. Dar mai mult decât partea financiară, cel mai mult prețuim rugăciunile tale. Roagă-te pentru acest canal.
Roagă-te pentru mine, Popescu Gabriel Ioan, și pentru toți cei care lucrează la acest proiect, ca să rămânem smeriți, ancorați în cuvânt și folositori împărăției. Și acum, înainte să ne despărțim, vreau să ne rugăm. Nu o rugăciune lungă, complicată. O rugăciune scurtă, din inimă. Dacă poți, închide ochii. Oriunde ai fi, în mașină, în sufragerie, pe o bancă în parc, închide ochii pentru o clipă. Și ascultă. Doar ascultă. Doamne Iisuse, îți mulțumim. Nu pentru că am înțeles tot, ci pentru că Tu ne înțelegi pe noi. Îți mulțumim pentru cuvântul Tău, care nu e doar literă, ci duh și viață. Când gura noastră a tăcut, inima noastră a strigat și Tu ai auzit strigătul celor smeriți. Astăzi ți-am adus Biblia în mâini și am spus: vorbesc, Doamne, robul Tău ascultă. Ajută-ne să nu fim doar ascultători ai cuvântului, ci și împlinitori. Dă-ne harul să stăm în tăcere, să nu ne mai grăbim, să nu mai fugim de Tine când ne cer ce doare. Du-ne pe muntele More al fiecăruia, dar nu ne lăsa singuri. Ține-ne de mână și arată-ne, te rugăm, berbecul din Desiș. Arată-ne învierea de după moarte. Vrem să Te cunoaștem pe Tine, nu doar darurile Tale. Fie ca viața noastră să fie un răspuns la vocea Ta, o supunere lină, o jertfă vie, plăcută Ție, în numele lui Iisus Hristos, Domnul și Mântuitorul nostru. Amin. Acum, încet, deschide ochii. Nu te grăbi să pleci. Mai stai un pic. Privește în jurul tău camera, natura, oamenii, privește-i cu alți ochi, pentru că ai fost în locul sfânt. Și nu pleci de aici cum ai intrat. Ești mai liniștit, mai centrat, mai aliniat. Păstrează această stare. Nu o pierde în vacarmul zilei. Revino la ea. Revino la tăcere. Revino la cuvânt. Îți mulțumesc că ai stat cu mine până la final. Din adâncul inimii mele îți mulțumesc. Eu sunt Popescu Gabriel Ioan. Acesta este canalul Vocea Credinței. Și așa cum am spus de la început, nu suntem aici să facem zgomot. Suntem aici să facem loc cuvântului. Să facem loc lui. Pășește cu Dumnezeu. Și când simți că e totul tăcut, adu-ți aminte. E doar liniștea de dinaintea cuvântului care va schimba totul. Pe curând. Și nu uita. Vocea lui e mai aproape decât crezi. Doar taci și ascultă. Așa este. Tăcerea nu e niciodată doar tăcere. E o invitație. Uneori e o invitație la odihnă, alteori e o invitație la acțiune. Dar întotdeauna este o invitație la o mai mare intimitate. Când ai înțeles asta, întreaga ta perspectivă asupra vieții spirituale se schimbă. Nu mai intri în panică atunci când nu auzi nimic. Nu mai crezi că Dumnezeu te-a părăsit. Înveți să discernești între tăcerea golului și tăcerea plinătății. Înveți să aștepți. Iar așteptarea asta nu e pasivă. E o așteptare activă, plină de așteptare, asemenea santinelei care veghează în zori, știind că soarele va răsări, chiar dacă acum e cel mai întunecat ceas al nopții. Mă gândesc la toți aceia dintre voi care ați purtat acest videoclip în căști, poate în timp ce făceați curățenie, poate în mașină, poate într-o seară târzie când nu puteați dormi. Știu că unii ați ajuns aici nu întâmplător. Poate ați vrut doar un fundal sonor, dar ceva v-a străpuns. O vorbă, o imagine, o amintire. Asta e lucrarea Duhului Sfânt. El folosește cuvinte omenești ca să aprindă o lumină dumnezeiască. Și dacă simți acum că ceva s-a mișcat în tine, nu înăbuși acel imbold. Nu te grăbi să treci la următorul videoclip, la următoarea notificare, rămâi cu acel imbold. Întreabă-L pe Dumnezeu, ce vrei să fac cu asta? Și fii gata să asculți, pentru că de multe ori, cel mai mare pericol nu e să nu auzim, ci să auzim și să nu facem nimic. Să devenim colecționari de revelații, nu practicanți ai lor. Un ultim gând înainte de a încheia. Vorbeam mai devreme despre prețul ascultării. Dar vreau să echilibrez tabloul, ca să nu rămâi cu o imagine sumbră. Da, există un cost, dar răsplata e infinit mai mare. Ceea ce pierzi e limitat, ceea ce câștigi e veșnic, ceea ce lași în urmă e zgură, ceea ce primești e aur curat. Nu te uita la ce trebuie să sacrifici, uită-te la cine te așteaptă dincolo de sacrificiu. Când îl vezi pe el, orice pierdere devine un câștig. Așa a fost pentru Avram, așa a fost pentru Andrei, așa va fi și pentru tine. Și nu uita, Dumnezeu nu te grăbește. Dacă ești într-un proces, dacă încă te lupți să înțelegi, dacă simți că faci pași mici și nesiguri, e în regulă. Nu ești în urmă, nu ești un caz pierdut. Ești exact unde trebuie să fii. Olarul încă lucrează, lutul e încă pe roată.
Nu te da jos de pe roată din nerăbdare. Lasă-l să termine ce a început. Și va termina. Pentru că el este credincios, mai credincios decât inima ta, mai răbdător decât nerăbdarea ta, mai înțelept decât confuzia ta. Pe măsură ce închei acest episod, vreau să-ți reamintesc că această călătorie nu se termină aici. De fapt, abia începe. Mâine dimineață, când vei deschide Biblia din nou, vei avea o oportunitate proaspătă de a pune în practică ce ai auzit azi. Te provoc. Fă-o diferit. Stai 5 minute în tăcere înainte, apoi citește un singur verset și vezi ce se întâmplă. Fii atent la ce iese în evidență. Fii atent la ce anume din viața ta este atins de acel verset. Și apoi, pe parcursul zilei, caută ocazia de a asculta de el. Vei fi uimit de cât de viu poate fi Dumnezeu în cotidian. Mulțumesc pentru timpul tău, pentru inima ta deschisă, pentru că ai acceptat invitația de a te opri din goană. Într-o lume care aleargă, a te opri e un act de revoluție spirituală. Și tu ai făcut asta azi. Fii mândru de asta, într-un sens sfânt. Nu o mândrie arogantă, ci o bucurie liniștită că ai ales partea cea mai bună, care nu ți se va lua. Eu sunt Popescu Gabriel Ioan și pentru mine a fost o onoare să fiu alături de tine în aceste momente. Vocea Credinței este mai mult decât un canal. Este o familie de oameni care vor să-L cunoască pe Dumnezeu cu adevărat, dincolo de suprafață. Dacă vrei să faci parte din această comunitate, te așteptăm cu drag. Apasă subscribe, activează clopoțelul și hai să continuăm împreună acest drum. Pășește cu Dumnezeu. Nu te teme de tăcere și mai ales, nu uita niciodată, El vorbește, chiar acum, chiar în inima ta. Doar taci și ascultă. Pe curând!